Hei prieteni și bine ați venit pe Selenar! Cum v-am obișnuit, sunt alături de sora mea, iar astăzi m-am gândit să ne facem un tablou de familie mai special, în care fiecare să-și lase amprenta. Avem nevoie de o pânză, o ramă foto, apă, acoarele și o pensulă. Anais, să începem! Să începem. Bate palma! Bate palma! Anais, dă mânuța ca să te pictezi și pe tine. Acum e rândul tatei să-și pună amprenta. Johnny, Johnny, Yes, papa. eating sugar, No, papa. telling lies. No, papa. Open your mouth. Ah. Hai să jucăm cu poezie. Johnny. Yes, papa. Mini sugar, no, papa. Daddy, yes, no, papa. Oh, ha. Ești tu să faci pe mâna așa? Vezi tu, mami? Dacă mami te să faci și tu mâna așa. Te rog! Wow! Ce amintire frumoasă! Iar acum îl putem pune în tablou. L-am pus în ramă, am scris data, iar acesta este rezultatul. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați la canalul meu pentru a vedea locurile pe care le vizitez, dar și ce activități pregătesc cu sora mea. Să dați un like! Like! Pa! Acasă, mai stăm un pic.
Hei prieteni! În episodul anterior v-am prezentat expediția europeană a Selenei, detaliată în cartea scrisă Cu același nume, de domnul Victor Mihalache. În acest episod am decis să vă prezint a doua mea expediție, în care eu cu părinții și profesorii mei am decis să onorăm invitația primită din Belarus de la Festivalul Slavianski Bazar. Fiind deja obișnuiți cu pregătirile în amănunt pentru expediție, cu mașina autocolantată cu păpușa mea Dracula, am pornit la drum spre Prilep, unde avea loc festivalul Asterisk. Abia așteptam să explorez noi ținuturi, noi țări și să trăiesc experiențe de neuitat. În drum spre Macedonia, am primit o invitație din partea unor prieteni mai vechi din Sofia pentru a ne caza în acea zonă. Am avut parte de 2 camere superbe cu tematică regală, de la care am plecat a doua zi încărcați cu energie pozitivă. Ajunși în Prilep, Macedonia, am fost întâmpinați de directorul festivalului, Marian Katarovski, și ni s-a prezentat programul celor 4 zile petrecute acolo. Am fost invitați de către primarul orașului în sala de conferințe a primăriei, unde au primit cadouri toți concurenții. Ne-am plimbat cu trenurețul prin oraș, am vizitat parcul și împrejurimile orașului. Am petrecut momente de excepție, alături de concurenții festivalului. În ziua de concurs am interpretat melodia Păpușa mea Dracula, versurile fiind scrise de domnul Victor Mihalache și muzica Radu Mihalache. Ca și regulament, trebuia să interpretăm o piesă în prima audiție. Alături de domnul Victor Mihalache am avut o prestație de excepție, fiind aplaudați îndelung de public. În a doua seară trebuia să interpretăm o piesă la alegere din repertoriul internațional și de comun acord cu profesorii mei am cântat I Love Rock and Roll, emanând o energie rock. Nu puteam să ajungem în Macedonia de Nord și să nu vizităm capitala Skopje. Orașul este centru politic, economic și cultural al Macedoniei de Nord și un centru important în prelucrarea metalului, industria chimică, textilă și a pielii. Skopje este situată pe cursul superior al râului Vardar și este localizat pe o rută importantă din Balcani între Belgrad și Atena. Se presupune că primii oameni care au populat orașul au trăit în jurul locului unde astăzi se află cetatea Skopje. Cele mai vechi vestigii ale ocupației umane datează încă din epoca cuprului. Denumirea Skopje are semnificația de colibă, bordei, obor. Skopje, precum și Republica Macedonia de Nord, în ansamblu se caracterizează printr-o mare diversitate etnică. Orașul este situat într-o regiune în care au fost prezenți etnici albanezi, macedoneni, romani, turci, evrei și sârbi de-a lungul istoriei. Până în secolul al XIX-lea, Skopje a fost în principal un oraș musulman, până când un număr mare de creștini au început să se stabilească acolo. Un loc excepțional a fost perla Macedoniei, Ohrid, unde se află lacul cu același nume. Lacul Ohrid traversează granița muntoasă dintre sud-vestul Macedoniei și estul Albaniei. Este unul dintre cele mai vechi și mai adânci lacuri din Europa, găzduind un ecosistem acvatic unic, cu peste 200 de specii endemice. Lacul a fost declarat în anul 1979 parte din Patrimoniul Mondial UNESCO. Suprafața lacului este de 358 km², altitudinea de 693 metri, lungimea 30,4 km, lățimea medie 14,8 km, adâncimea maximă de 288 de metri. Aveam emoții la premiere pentru că au fost concurenți foarte buni, dar priveam cu încredere pentru că am petrecut zile de excepție, chiar cu o seară înainte de premiere, când s-a organizat o petrecere. Mai bine zis, toți concurenții trebuiau să pregătească mâncare tradițională specifică zonei din care proveneau. Noi am hotărât să facem ceva deosebit și, în afară de ce am pregătit de acasă, mama și cu doamna Vio au preparat mămăligă cu brânză și au prăjit cârnați afumați. Au pus totul pe un stand tipic românesc, alături de șuncă, pască, cozonac, țuică, iar servirea mesei alături de concurenți și de familiile acestora a fost un adevărat festin. La sfârșitul petrecerii am avut parte de un tort asterisk. Am avut parte de o bucurie imensă la premiere, pentru că la categoria de vârstă 80 ani am primit premiul întâi, nedublat. A fost un festival foarte bine organizat, unde concurenții au fost tratați excepțional. În sală s-a aplaudat continuu oameni care știu să aprecieze cultura. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Pentru noi a fost o experiență nemaipomenită.
Nu uitați să vizionați și celelalte episoade din Selenar, să dați un like, share și subscribe. Pa!